Săptămâna, bună seara, bine ați venit. Smerit vă mulțumesc tuturor pentru privilegiul de a fi împreună astăzi, aici, vorbind despre Eminescu, vorbind despre o țară, cât un imperiu în domeniul culturii, țara Eminescu, Imperiul Eminescu, care va dăinui atâta vreme cât va exista idealul dragostei, câtă vreme va exista idealul aspirației spre apărarea și promovarea înaltelor valori umane, în speță înaltelor valori românești. Sigur că mă voi referi la un moment dat și la lucrarea Eminescu, Securitatea și Siguranța Națională a României, componenta religioasă, unde Eminescu ilustrează extraordinar de convingător atașamentul față de ideea de patrie, față de ideea de eternitate românească prin poezie, prin articolele politice. Sunt profesor doctor, am un doctorat în Eminescu, chiar cu teza Securitatea și Siguranța Națională, pe care n-am publicat-o când mi-am susținut teza, pentru că mi-am propus să extind cercetările în timp și spațiu. Și după 14 ani am reușit să aduc la lumină o cercetare care să mă satisfacă, extinsă asupra aproape a 2 milioane de pagini, pe durata, am spus, de 14 ani, asupra întregii opere eminescene, opera artistică, poezie, proză, proiecte dramatice, dar mai ales asupra operei politice, circa 15.000 de pagini, constând în articole politice, fragmente, excerpte, scrisori sau corespondență și în jurnalul său intitulat Fragmentar. Desigur că o asemenea abordare nu este suficientă numai pe opera lui Eminescu, pentru că ea trebuia contextualizată pe evenimente, pe fenomene, pe procese sociale la care se referă Eminescu, interne și externe. Dacă e să luăm articolele politice ale lui Eminescu, e bine să știm că valoarea lor este considerată de specialiștii din ultimii 20 de ani, nu numai ca fiind comparabilă cu poezia, dar fiind egală, după principiul că omul este identic cu el însuși. Proza lui este extraordinară. Nu există subiect din politica internă a României, cu deosebire după 1848, până la 1883, 28 iunie, la care Eminescu să nu se refere cu proiecție în plan internațional. Eminescu investighează foarte complex faptele, fenomenele, evenimentele și procesele sociale, căutând să le releve cauzele, împrejurările în care se produc, vectorii, formele de manifestare a acestor evenimente. Mai mult decât atât, el analizează și relevă disfuncțiile sociale, vulnerabilitățile sociale, amenințarea la adresa echilibrului, stabilității, climatului, drepturilor românilor din afară și din interior și din afara granițelor. Și nu se oprește aici. Eminescu propune, ori sugerează puternicilor zilei, guvernului în special, dar și suveranului și, în mod deosebit, parlamentului, pe care îl etichetează metaforic camera automaților. Știți de ce? Aprobarea se făcea, cum spune, a legilor și proiectelor legislative cu viteza trenului, fără să cunoască proiectele legislative, fără să le aprofundeze sub raportul efectelor de perspectivă și mai ales sub raportul
efectelor negative. Cartea la care o să mă refer anul acesta, care a fost evidențiată, îmi permit să spun premiată, cu ocazia Festivalului Eminescu pentru carte de exegeză, se oprește la evaluarea situației politice interne a României în deosebi înainte, în timpul și după războiul de independență. Și constă în proiectarea articolelor politice ale lui Eminescu pe Constituția României de la 1866, pe legile organice și legile speciale, din perspectiva valorilor și intereselor naționale, Eminescu poziționându-se, cum am mai spus, ca apărător și promotor al intereselor și valorilor românești. Cartea a fost gândită, nu este o abordare senzațională, cum ar părea Eminescu și Securitatea Națională, ce ar putea să spună omul ăsta aici? Nu. Nu este senzațională, nu urmărește noutatea cu orice preț sau popularitatea. Este o abordare științifică din perspectiva științelor apărării și pentru cei care nu știu, poate că e firesc să amintesc că securitatea, siguranța națională și politica externă sunt științe ale apărării care au obiect, principii, metode, procedee și tehnici consacrate și care au ca scop tocmai prezervarea mersului în direcția dorită de națiune. Din această perspectivă mi-am grupat materialele încercând să le contextualizez pe teme ținând de apărarea în interior, care înseamnă siguranța națională, pe apărarea în exterior, care înseamnă securitatea națională și, în același timp, pe apărarea interior-exterior, care înseamnă politica externă. La capătul unui efort profesional, în care am avut norocul de la Dumnezeu să pun la oaltă pregătirea filologică, pregătirea politologică, pregătirea sociologică, dar și pregătirea de analist în domeniul militar, am reușit să cristalizez concepția de apărare din sfera enunțată pe următoarele aliniamente. Elementele de securitate internă au fost așezate pe următoarele direcții. Concepția lui Eminescu despre spiritul istoric, despre securitate și siguranță, obiectivele de securitate și siguranță națională, principalele infracțiuni la adresa securității și siguranței naționale, așa cum apar la Eminescu în articolele politice prin raportare la Constituția României, legi organice și legi speciale, și să abordez punctual, spre ilustrare, teme de genul Eminescu și mișcarea comunistă, mișcarea nihilistă, răscoale revoluției, lovitura de stat, atentatul. De asemenea, să mă refer la riscuri de insecuritate în mediul țărănimii. Riscuri de insecuritate decurgând din lipsa de pregătire a politicienilor și de neasumarea sau derobarea de răspundere. Am abordat și aspecte legate de regimurile autoritare, și alte aspecte, în special corupția. Corupției i-am afectat aproape 30 de pagini de sinteză și fiindcă suntem acum și aici, am abordat o atenție specială ortodoxiei pentru că am funcționat 10 ani și ca profesor la universitate, la o catedră de sociologie, asistență socială care a funcționat în Facultatea de Teologie. Și am considerat că e de datoria mea să exprim un punct de vedere serios, așezat, documentat în legătură cu aceste probleme. În speță, cu referire la atitudinea înalt responsabilă, intelectuală și morală a lui Eminescu față de clasa politică românească prin raportare la
valorile ortodoxiei, la obligațiile lor ca ortodoxi, într-o situație în care ortodoxia era amenințată de expansiunea catolică și de expansiunea de tip ortodox pe aliniamentul Constantinopol și pe aliniamentul Moscova. Eminescu se poziționează în cunoștință de cauză, studiază evoluția istorică a acțiunilor papismului în zona Dunării și în Balcani, încercările de cucerire prin intermediul religiei și dinspre Austro-Ungaria, dar și dinspre Rusia. Era perioada din secolul XIX când războaiele îmbrăcau, pe lângă componenta economică, financiară, teritorială și componenta religioasă, ca să fie scuzate crimele, ca pretextele pentru declanșarea ostilităților să fie prizate de public. Un al doilea capitol al investigației mele s-a referit la politica externă a României, așa cum apare în articolele lui Eminescu. Trebuie să precizez că Eminescu își începe activitatea și și-o termină ca redactor de politică externă, atât la Curierul de Iași, cât și la Timp. Dar Eminescu nu scria de unul singur. Primea niște indicații vagi de la conservatori privind linia politică pe care se o respecte pentru a nu contraveni doctrinei lor, dar abordările lui, în general, sunt de tip reactiv. Eminescu reacționează la politicile agresive ale marilor imperii, promovate prin intermediul oficioaselor străine. Ce este un oficios? Este o publicație legată umbilical de ministerele de externe și de servicii, prin care țările respective își promovează interesele, linia politică, sub acoperire jurnalistică. Eminescu identifică aceste agresiuni, le localizează și le dezamorsează pe fiecare. Asta a însemnat că Eminescu s-a implicat într-o permanentă polemică cu marile oficioase. Și dintre cele peste 125 de publicații străine la care se referă Eminescu în articolele politice, ori pe care le citează, întâlnim peste 20 de oficioase, cu cele mai multe dintre ele întreținând polemici acerbe, polemici cu privire la marile teme în dezbaterea Europei ținând de reformare, pe marile teme ținând de fenomenul imperial prin care imperiile încercau să justifice luptele teritoriale, luptele pentru expansiune în sfera comercialului, în sfera financiarului, în sfera religiei și așa mai departe. Eminescu se angajează din proprie inițiativă în aceste lupte. Nu este agentul unui serviciu de informații străine, deși știe foarte bine despre ce e vorba, pentru că el își începe activitatea ca secretar al ambasadei române de la Berlin. Știe, folosește cifrul de stat, știe valoarea profesională a informației și își redactează scrierile în genul unei note informative. Caută în documentele vremii și are o satisfacție extraordinară să descopere rapoarte ale serviciilor de informații și să le atace și să le denunțe prin aceasta, punând în operă o activitate de contracarare a politicii expansioniste ale puterilor. Merge la documente în urmă cu 2, 3, 400 de ani ale Austriei, ale Rusiei, documente care erau păstrate de regulă în arhivele adversarilor și le comentează și spune: politica marilor puteri este o politică care se face pe sute de ani. Observăm și acum ce se întâmplă în Ucraina și atitudinea Rusiei. Politica nu este o politică de secol 21, de 2014. Este o linie de înaintare cu tranșee făcute în urmă cu 5-600 de ani, de pe care ies și în care intră în funcție de situație, de interese și de mutările adversarului. Acum, în capitolul referitor la Eminescu și politica externă,
m-am referit la câteva teme importante și ca să vă capacitez, vă spun câteva. Chestiunea orientală, criza orientală. Mulțumesc mult pentru asta. Chestiunea națională. Era vorba de continuarea aspirației spre unificarea deplină a românilor. În 1859 s-a înfăptuit Mica Unire. În 1861 marile puteri au fost puse în poziția de a accepta unirea. Pentru că România, oamenii politici români, prin intermediul lui Alexandru Ioan Cuza, pun puterile în fața faptului împlinit. Era o perioadă când grecii destabilizau Imperiul Otoman, englezii nu erau hotărâți ce să facă, Rusia aștepta momentul pentru a se răzbuna în urma pierderilor teritoriale și, ținând de onoarea imperială, intervenite în 1856, în urma tratatului de la Paris. Și a așteptat și Rusia momentul pe care l-a găsit abia în 1875, când a instigat Bosnia-Herțegovina, când a amorsat războiul Serbiei și Muntenegrului împotriva Imperiului Otoman și când a declanșat Marea Răscoală Bulgară împotriva Imperiului și a încercat în același timp să determine românii să intervină alături de popoarele sud-dunărene care nu aveau statut de țări independente și erau numai principate formale, fără drepturi de autodeterminare. Dintre ele, țările române, în special principatele dunărene, aveau statutul de provincie privilegiată a Imperiului Otoman și aveau o autonomie largă, aproape de independență, care era încurajată în special de Franța. Acum să revin. În afară de aceste probleme de politică externă, Eminescu se referă la fenomenul imperial, ceea ce reprezentau imperiile pentru liniștea, pacea și securitatea popoarelor mici. Nu trebuie să ne întrebăm prea mult, nu trebuie să știm prea mult. Constatăm oarecum și astăzi. Analogiile nu sunt forțate. Apoi, trebuie să Eminescu abordează și probleme deosebit de delicate din acest areal. Congresul și Tratatul de Pace de la Berlin, care a urmat războiul ruso-turc de la 77-78. Apoi problematica evreiască. Apoi constituirea regatului român și atitudinea poporului român și a marilor puteri față de rege, față de regalitate, față de coroană. Sunt doar câteva dintre problemele la care m-am oprit cu privire la atitudinea lui Eminescu față de problematică de politică externă calificată. În ultima parte a cercetării am acordat un spațiu larg unei structuri care vă poate destabiliza. Eminescu și serviciile secrete. Eu v-am spus, n-am făcut o abordare senzațională. Am procedat cu știința omului calificat în domeniu la investigarea principalelor aspecte legate de atitudinea marilor puteri față de Eminescu, puteri care erau deranjate tocmai prin rolul de hârtie de turnesol pe care o juca Eminescu. La cea mai mică amenințare se împotriva României, la cea mai mică vexațiune se albăstrea ca hârtia de turnesol. Și urma replica. Replica lui Eminescu era devastatoare, pentru că Eminescu nu era guvern, nu era suveran și nu era parlament. Și nu putea să dea socoteală în nume propriu în fața unei puteri străine pentru reacție. Cu atât mai puțin cu cât el era ziarist. Și știți, libertatea de opinie, libertatea de expresie era la fel de mare ca și astăzi. Aș spune că un pic chiar mai mult în câteva țări, între care și România și Franța.
Oricâte încercări a făcut Turcia, oricâte încercări a făcut Germania și Austro-Ungaria să ne pună căluși și îndeoseb ziariștilor, n-au reușit. Pentru faptul că domnitorul nostru, Carol I, era un om de educație franceză, jumătate din familia lui este de origine franceză și era agreat de Napoleon al III-lea, era un om care a refuzat la toate insistențele imperiilor menționate să cenzureze presa. Iar Eminescu îi se vedea de minune, pentru că reacționa înaintea guvernului și era dispensat de răspundere. Reacționa înaintea Parlamentului și era dispensat de răspundere. Reacționa înaintea suveranului și suveranul spunea nu pot să-i opresc dreptul de exprimare. Și mai mult decât atât, Eminescu nu da replici numai puterilor, dar și replici celor care erau așezați pe direcția de promovare a unor interese străine. Știți cum? Aș spune un pic trădător. Sau agenței puterilor străine. Și să vă spun ceva. Atunci nu era un păcat extraordinar de mare. Pentru că politica țărilor mici și neindependente era sprijinită de marile puteri. Când Franța reușea să aducă la putere un guvern, când Rusia, mai ales în timpul războiului de independență, aduce la putere un anumit guvern, oameni dedicați intereselor lor, care nu erau trădători, ci erau, se aliniau în funcție de oportunitățile și de interesele României, pe considerentul că relația pe Franța, relația pe Rusia, relația pe Austro-Ungaria sau pe Germania era pentru momentul ăla cea mai favorabilă. Nu e vorba de oportunism. Țările mici n-au șansa să facă mare politică. Țările mici se subordonează și exploatează momentele. Românii de șase ori, după 1848, au pus marile puteri în fața faptului împlinit și de fiecare dată și-au atins interesele atunci când au prins puterile cu mâna în cocă. Am să vă dau un exemplu. În martie 1881 este asasinat împăratul Alexandru al II-lea. Românii se chinuiau de 30 de ani să declare regatul României. Sigur, condițiile erau propice. România își câștigase independența și abia de foarte puțin timp fusese recunoscută. La 3 ani după terminarea războiului. Anglia, Franța și Marea Britanie sunt ultimele care recunosc independența României. În timp acestui accident, sau să spun, asasinat incalificabil, că nu contează în ce țară și de cine, asasinatul este o crimă de nejustificat. În timpul acestui asasinat, românii prind Rusia în poziția de a nu da un răspuns, că de fiecare dată țările condiționau recunoașterea regatului României de cesiuni economice, politice, militare, etc., alianțe și așa mai departe. Rusia rămâne fără reacție în perioada aceea și Brătianu își dă demisia ca să nu fie amestecat. Formal își dă demisia și vine la conducerea guvernului fratele lui, Dimitrie Brătianu. Omul de paie, dar un om cu o imagine bună la Constantinopol, la marile puteri, pentru că el, ca diplomat, făcea cocoșei de hârtie, se închidea singur în birou și nu făcea mare politică care să deranjeze puterile. Și de aia era și acceptat. Dimitrie Brătianu este, culmea, numit chiar în această perioadă a declarării regatului, iar fratele lui stă cu minte la Florica ca să iasă și din joc, pentru că în 1869, când încercase desăvârșirea Unirii și declararea independenței României, Brătianu, intervine Franța, intervine Germania și Rusia și este obligat să părăsească guvernul. Și acum el știa lecția. Marile puteri nu aveau cum să fie de acord cu el, mai ales că el fusese implicat când era student la Paris
într-o tentativă de asasinare a lui Napoleon al III-lea și era proscris în Franța. Sunt lucruri foarte interesante, astea nu sunt lucruri de senzațional, sunt lucruri reale. Era un tânăr teribilist, așa erau vremuri. Să revin. Partea ultima, Eminescu și serviciile de informații, este o abordare de interes pentru că dă măsura deranjului pe care îl resimt mari de puteri față de abordările lui Eminescu. Abordările lui Eminescu nu deranjau numai prin ton, prin verticalitate, deranjau în mod deosebit prin abordarea faptelor, fenomenelor în discuție pe componenta istorică, pe logica internă a evenimentelor, cu probațiune, cu documente. Și acest lucru nu mai putea fi scuzat în opinia publică europeană. Când a venit și ți-a pus un raport diplomatic și discută, chiar dacă nu era, să zicem, de ultimii 20 de ani, Eminescu merge și pe la 1770 și caută și bate cu rapoarte diplomatice prin care arată cum a fost raptul Bucovinei, cum s-a făcut răpirea Basarabiei, cum s-a făcut răpirea Transilvaniei și așa mai departe. Le pune documentele în față. Publică poziția Rusiei, de exemplu, încercarea Rusiei de a face un principat, un principat dacoromân. Sigur, motivat ca un tampon la frontiera cu Imperiul Otoman și cu Austro-Ungaria. Ce tampon? Pentru că și Austro-Ungaria vrea și ea tot un imperiu românesc aici, pentru a contracara Rusia. În realitate, fiecare voia să anexeze teritoriul la oaltă, țara românească a Moldovei cu țara românească a Muntenii și voiau să le înghită dintr-o dată, că pe bucăți nu se mai putea, că se inflama întreaga Europa. Sunt lucruri foarte interesante. O să vedeți, cu toate acest deranj pe care îl face Eminescu, contrând politicile marilor puteri, că la moartea lui, marile cotidiane cu care a avut polemici, oficioasele, publică ferbare de recunoaștere a calităților lui extraordinare și de un politic și de jurnalist, ferbare ca la șef de stat. Dacă vedeți ce semna cavalerismul atunci. S-au bătut cu cuvintele, s-au bătut pentru țară, dar când a fost vorba de valoare, s-au recunoscut. Acum, ca să demonstrez poziționarea lui Eminescu față de Biserica Ortodoxă, vă rog să-mi permiteți să vă prezint o singură pagină din cartea mea cu privire la principalele obiective la care se referă Eminescu și prioritățile care fac obiectul programului lui de apărare și promovare a valorilor religioase. Ca să vedeți că nu este o căutare și să vă familiarizați cu stilul de analist pe componenta aceasta. Este un stil în care fiecare vorbă este documentată. Ca o concluzie, Eminescu propune un misionariat puternic angajat social, vizând redarea încrederii depline în virtuțile creștinismului, esențializate în conceptele de adevăr, pace și lumină și susținerea intereselor fundamentale ale societății. Menționăm în acest sens abordările sale privind, deci componenta religioasă, evidențierea relației naționalitate-ortodoxie sub aspectul apropierii până la suprapunerea a semnificației termenilor, ridicarea ortodoxiei de către români la rangul de lege a neamului prin atribuirea exercitării concomitente a funcției juridice și morale în stat, cultivarea toleranței religioase ca expresie a credinței autentice, a generozității recunoscute a românilor și ca abordare pragmatică a realității. Menținerea primatului Bisericii Ortodoxe Române pentru protejarea intereselor confesionale majoritare și consolidarea puterii de stat. Accentuarea independenței Bisericii Naționale în relațiile eclesiastice cu alte biserici ca modalitate de optimizare a poziției statului român în Balcan și de creștere a prestigiului său.
conservarea datelor străvechi, receptate ca valori purtătoare de identitate națională, apărarea drepturilor și libertăților religioase ale românilor din afara granițelor, desconsiderate de autoritățile administrative și bisericești din Rusia, Ungaria, Grecia și Serbia, implicarea reprezentanților bisericii ortodoxe în menținerea coeziunii și solidarității sociale, în educarea cetățenilor în spiritul respectului pentru adevăr, pentru aproapele lor, pentru ordinea morală și publică, pentru propășirea țării. Susținerea intereselor statului român în problema secularizării avărilor mănăstirilor care au fost închinate lucrurilor sfinte. Dezavoarea substituirii scopurilor politice celor religioase, culminând cu continuarea sprijinului de către Biserica Învățământului, inclusiv în comunitățile românești din exterior. Desăvârșirea limbii literare române și dezvoltarea conștiinței naționale prin revizuirea, retipărirea și difuzarea în toate provinciile românești a cărților bisericești. Combaterea tendințelor de irreligiozitate generatelor favorizate în epoca de curente socialiste, nihiliste, de dezvoltarea gândirii pozitiviste, dar mai ales de cauze de ordin economic și social. Contracararea riscurilor la adresa unității confesionale create prin acțiuni politice și religioase din afară, excedând prozelitismul. Asumarea de către instituția religioasă națională a rolului de moderator între bisericile răsăriteanu și apuseanu, motivată de existența în teritoriul național a elementului de legătură Biserica Greco-Catolică, de poziția geografică a țării, de relațiile religioase tradiționale, de rațiuni majore de stat, precum și de necesitatea reconcilierii riturilor creștine. Rezumând ce spune Eminescu, Biserica Răsăriteană este de 1800 de ani păstrătoarea elementului latin de lângă Dunăre. Ea a stabilit și unificat limba noastră într-un mod atât de admirabil încât suntem singurul popor fără dialecte propriu-zise. Ea ne-a ferit în mod egal de înghițirea prin poloni, unguri, tătari și turci. Ea este încă astăzi singura armă de apărare și singurul sprijin al milioanelor de români care trăiesc dincolo de hotarele țării. Cine combate pe ea și ritualele ei poate fi cosmopolit, socialist, nihilist, republican universal și orice îi veni în minte, dar numai român nu e. Putem spune astăzi că este altfel? Vă mulțumesc! Cartea a fost precedată de Eminescu și lumea politică românească în proverbe comentate și cu voia Bunului Dumnezeu va fi urmată de Eminescu și războiul de independență. Vă mulțumesc!